Președintele Consiliului Județean Botoșan cere demisia medicilor implicați în cazul Alexandrei Ivanov. În conferința de presă de miercuri dimineața, Doina Federovici i-a nominalizat pe Carmen Oprișan și Maria Pitrop, medicul de gardă și medicul curant al tinerei decedate vineri la maternitate. Am solicitat și solicit cu fermitate găsirea și pedepsirea cât mai urgentă a vinovaților. Rapoartele comisiilor administrative și de disciplină din cadrul Spitalului Județean, precum și cel al Direcției de Sănătate Publică Botoșani, arată clar că în cazul Alexandrei au existat erori, motiv pentru care cer și solicit ferm demisia medicilor implicați în acest caz. Medici care au arătat o totală lipsă de empatie față de o femeie aflată în suferință și carențe uriașe de profesionalism. Reprezentanții spitalului au comandat un audit extern al evenimentelor din noaptea de joi spre vineri. Doina Federovici, care are în subordine Spitalul Județean Botoșani, a declarat că, indiferent cât de dure vor fi măsurile recomandate, acestea vor fi puse în practică. Miercuri la amiază, managerul Angel Călin a fost eliberat din funcție. O perioadă foarte grea pentru botoșeneni și ar fi trebuit ca aceste cadre medicale să facă un gest minim de responsabilitate în fața unei asemenea tragedii. Aceste demisii trebuie să vină rapid și fără ezitare, pentru ca așa ceva să nu se mai întâmple. Cine are de făcut treabă să o facă, iar cine nu-și face treaba să răspundă. Cine nu înțelege să-și facă treaba să plece. În vârstă de 25 de ani și mama a 3 copii, Alexandra Ivanov a murit vineri dimineață la maternitatea Botoșani după o noapte de chinuri în care a cerut să fie operată. Tânăra avea sarcina oprită din evoluție, iar personalul de gardă a amânat intervenția pentru a doua zi, când urma să vină medicul său curant.